Sunt alături de USR pentru că cred că se poate schimba ceva în țara asta și mai cred că a sosit momentul să schimbăm. Este un moment prielnic în care chiar se poate face ceva. Nicușor Dan a dovedit că se poate schimba în București. Dacă vom fi alături de ei cât mai mulți, putem să schimbăm și în țară. De aceea îi chem pe toți cei care pot și au timp și sunt interesați să vină alături de noi să ne ajute. Fiecare ajutor, oricât de mic, contează. Pentru că mi se pare că e un partid al oamenilor normal ca mine, care vor o schimbare în bine. De ce? În primul rând că este un partid antisistem. Nu e relevant momentan cum să zic, platforme și că e de stânga, că e de dreapta, este antisistem și vrea altceva. Onestitate și, cum le spuneam și la cei care i-au mai abordat, e vremea să ne conducă țara și premianții și tocilarii. Sunt sătul de corigenți, de repetenți și de tot felul de oameni care și-au dat bacul pe la 30 de ani și acum sunt mari șmecheri. Da, sunt semnale că e timpul să ne implicăm. Nimănui nu-i place politica, nici mie, nu vreau să fac politică, dar consider că cei care o fac au o putere prea mare și o folosesc cum nu trebuie. Nu vreau putere, dar vreau să lumea să folosească puterea așa cum trebuie, în slujba cetățenilor, în slujba mea până la urmă. Pentru că mă identific cu Nicușor. Mă identific cu valorile Nicușor Dan, mă identific cu ce a făcut Uniunea Salvați Bucureștiul și sper oameni care împărtășesc aceleași valori să se adune într-o mișcare națională. Pentru a promova valorile autentice și pentru a scăpa de hoții din Parlament. Doresc să salvez ceea ce se mai poate salva în țara asta. Vrem să facem un apel către toți oamenii bine intenționați să ni se alăture, să ne sprijine cu semnături, cu donații, cu orice se poate, cu bune intenții. Mulțumesc!